2,50 € micul dejun, 80 € o masă cu fructe de mare pentru 2, chiar 3 adulți. Produse mult mai bune decât în România și o vreme excelentă tot timpul anului. Sunt doar câteva motive pentru care probabil merită să te muți în Spania. Dragilor, bine ați venit la un nou vlog pe canalul Aventurescu, locul unde împărtășim cu voi experiențele noastre din vacanțe, naturale, nefiltrate, cu bune și cu rele, așa cum v-am obișnuit până acum. Bine ați venit în Santa Pola, un mic sat pescăresc, la aproximativ 40 de km de Alicante. Am venit să luăm prânzul aici, să mâncăm o masă cu fructe de mare și n-am dat greș, a fost super bun. Restaurantul unde am mâncat se numește La Barca, are prețuri foarte bune, toate fructele de mare au proaspete și gustoase. Și chiar o să trecem acum pe lângă restaurant, pentru că vreau să facem o mică plimbare pe aici, prin Santa Pola, să vă arăt promenada, locul de unde puteți să luați barca, să faceți o mică excursie pe insula Tabarca. Costă foarte puțin, undeva la 5-7 € de persoană acum. Copiii nu plătesc. Ne-ar fi costat 14 € excursia, dar am ajuns destul de târziu și astăzi nu se mai fac plecări, este deja 7-6 și nu se mai fac plecări. Bă, deci, după 10 zile petrecute aici, în Alicante, în regiunea Alicante, o perioadă în care am reușit să facem câteva plimbări în zonă, să vizităm Calpe, Altea, Guadelest, Santa Pola, am reușit să ne facem o idee despre zonă și cred că am văzut chiar o bună parte din regiune. Ah, și am fost și în Elche, apropo. Tocmai pentru că noi călătorim atât de mult, peste tot pe unde mergem, ne gândim dacă am putea locui în locul respectiv. Pentru că jobul pe care îl avem, și anume Aventurescu, ne dă flexibilitatea să locuim absolut, să ne mutăm, să locuim absolut unde vrem noi. Inclusiv aici în Spania, și chiar ne-am întrebat în astea 10 zile pe unde am fost, dacă am putea să ne mutăm în Spania. Uitați ce mișto este promenada asta aici în Santa Pola. Ah, și uite, astea sunt vasele cu fundul de sticlă cu care poți să mergi în Tabarca. Cred că e o plimbare foarte reușită pentru copii. Așa, și revenind la subiect. Am tot cochetat cu ideea să ne mutăm în Spania și n-ar fi o idee. Dacă stai să te gândești, foarte mulți s-au mutat în Spania și cred că sunt puțini oameni care regretă sau pe care au zis că își blesteamă zilele că s-au mutat în Spania. Câteva motive foarte bune pe care le văd pentru care te-ai muta în Spania față de România. Odată, clima mult mai bună. A, și de aici îți iei bilete pentru Tabarca, să ajungi pe insulă. Odată, clima mult mai bună. Uitați și voi, acum suntem la mijlocul octombrie, sunt 29 de grade afară. Nici urmă de ploaie. Adie puțin vântul ce-i drept, dar suficient cât să te recurească puțin. Haideți să mergem pe aici. Să mergem chiar pe malul apei, să vedem bărcuțele astea care pleacă spre Tabarca. Și îmi cer scuze dacă se aude cumva vântul în microfon, nu am ce să fac. Bate puțin vântul. I-am pus protecția antivânt la microfon, dar tot mai scapă câte ceva din când în când. Vremea este un motiv foarte bun să te muți aici, pentru că e vreme bună tot timpul anului și față de România, unde acum am văzut că erau 12 grade, ploaie, rece. Deci asta ar fi un motiv foarte solid să te muți aici, să te muți în Spania, la malul mării, să zicem. Apoi ar fi mâncarea. Bă, cu mâncarea e cu dus și întors, pentru că, sincer să vă spun, nu am mâncat foarte bine, adică nu se compară cu
cu Grecia, unde ai mult mai multă diversitate când vine vorba de mâncare gătită. Cam peste tot aici în Alicante am întâlnit tapas, multe sandvișuri, bodeci cu sandvișuri și fast food în general. Foarte puțină mâncare gătită și, a, uitați aici am mâncat. Cum zicea, restaurantul se cheamă La Barca și e chiar lângă marină, în Santa Pola. Și o să vă arăt și voi vouă prețurile, să vă faceți o idee cum se mănâncă și cât vă costă. Aici sunt fructele de mare. Eu zic că sunt foarte bune prețuri, așa cum am spus, am luat mai multe feluri de fructe de mare. În total am plătit 180 de euro plus tips 90 de euro, adică nici măcar 100 de euro. Dar era o masă la care mâncau liniștit 3 adulți. Și asta este zona centrală din Santa Pola, unde promenada se împarte în două și acum o să traversăm și o să mergem în partea cealaltă a promenadei și aici sunt o mulțime de restaurante lângă care o să trecem, o să vedeți și niște prețuri. Da, oricum, că tot fiind pe subiectul, pe tema asta cu mâncarea, nu pot să zic că excelează la capitolul ăsta. Într-adevăr, dacă te chinui puțin, găsești mâncare gătită sau ceva ce nu este fast food sau sandwich. Și pentru că nu putem să dăm la copii sandwich-uri, nici pizza, adică le dai o dată pizza sau de două ori sau un burger, dar cam atât. Ia uite, aperitive plus secundos, nu știu ce, felul principal, 15 euro. La toate restaurantele astea de pe promenadă, cam astea sunt prețurile, în jur de 15-20 de euro meniul zilei. Ia uite, un cocktail, pina colada, 7 euro. Nu e rău. Aici e scump micul dejun, dar dacă mergi, uite, în Elche, de exemplu, unde am fost ieri, un mic dejun costa 2,5 euro. Vă dați seama că în banii ăștia nu aveai cine știe ce, aveai un croissant și o cafea. Dar mai sunt chilipiri, uite, poți să-ți iei un mic aperitiv, în fiecare marți, 1,20 euro. 3 felii de pâine cu ceva întins acolo, hummus și alte chestii. Dar e 1,20 euro, 6 lei. Suntem în marină, lângă marină, adică. Nu este foarte multă lume, fiind octombrie. Nu este chiar sezon de vacanțe și sunt puțini turiști, dar vremea este absolut genială. Sunt mulți oameni la plajă și poți să stai lejer la plajă. Chiar le-am lăsat acum pe fete să se joace în nisip, cât filmez materialul ăsta. Pentru baie, probabil e cam rece apa, depinde și de zonă. În unele zone e mai caldă, în unele zone e mai rece. În general, în golfulețe este mai caldă apa. Și apropo de mâncare, că am făcut și cumpărături. Am fost la Carrefour, nu știu dacă este cel mai bun exemplu pentru făcut cumpărături, dar acolo am reușit să ajungem și am cheltuit undeva la 150 de euro pentru cumpărături pentru câteva zile, cam 5 zile ne-au ținut ce am cumpărat de la Carrefour. În general, chestii pentru micul dejun și puțină carne pentru gătit și apă, sucuri. Dar nu mi s-au părut mai mici prețurile decât în România, cel puțin la majoritatea produselor. Prețurile sunt undeva cam la fel cu cele din România, însă calitatea produselor este mult mai bună. Absolut toate chestiile pe care le-am găsit, de la legume, fructe, carne, mezeluri, orice, totul este de o calitate net superioară față de ce găsești în România. Și nu exagerez, chiar sunt de o calitate net superioară față de ce găsești în România. Și nu zic asta ca să denigrez România, ci pur și simplu este un fapt. Cine locuiește în Spania sau a locuit în Spania sau a stat o perioadă mai lungă de timp, știe lucrul ăsta, că mâncarea și produsele sunt mult mai bune decât în România. Asta ar fi partea de mâncare, însă ce nu cunosc eu, pentru că nu am locuit aici, este partea de servicii și relația cu statul, birocrația și lucrurile astea. Ideea e că ca să
descoperi o țară, trebuie să, cum funcționează o țară, trebuie să stai o perioadă mai lungă. Și să ne mutăm aici în Spania, nu ar fi o mare problemă, adică pentru mine și Alina ar fi ceva foarte simplu. Am putea să ne mutăm aici în Spania foarte ușor, n-ar fi o problemă. Problema ar fi cu acomodarea copiilor, să le găsești. A, ia uitați ce interesant. Aici, la Clubul Nautic din Santa Pola, poți să-ți iei licență de navigator într-o zi cu doar 89 de euro. Și ce include? Ah, poți să conduci bărci cu o lungime de până la 6 metri și cu motor. Wow, cât de tare! Un fel de șalupă. Deci poți să-ți iei permis de condus șalupă cu 89 de euro. Și e mișto că îl iei într-o singură zi. Adică, practic, dacă stai o săptămână aici, într-o zi poți să-ți iei licență de navigator. Haideți să mergem pe aici, prin marină, să ne uităm la bărcuțe. În timp ce povestim. Da, și vă ziceam că am putea să ne mutăm foarte ușor aici în Spania. Bineînțeles, și motivele pentru care ne-am mutat ar fi cele pe care vi le-am spus. Vremea bună, tot timpul anului și fructele de mare, dar n-aș putea să fac treaba asta, pentru că oricât de frumos ar fi când vii în vacanță și stai o perioadă limitată, gen 7 zile, 10 zile, 2 săptămâni, e totul frumos. Dar când intri în detalii să ai o legătură cu, să te lovești de birocrație, de stat, de servicii, sunt sigur că este mult mai complicat. Acum mi-a luat aproximativ 40 de ani să găsesc un echilibru în România, să ajung la părerea că e ok în România, se trăiește decent, în ciuda tuturor aspectelor negative, și oricât aș denigra România și toate neajunsurile ei. Și apropo, chiar vă recomand să denigrați și voi România când vine vorba de neajunsuri și chestii nasoale. Adică, ce înseamnă asta? Să le scoateți în evidență, să arătați ce e nasol. Pentru că dacă nu o facem noi, nu o face nimeni, și asta înseamnă că nu ne pasă. Dacă nu ne pasă, nu le rezolvă nimeni, pentru că statul și autoritățile și oricine se ocupă de, s-ar putea ocupa de acelea neajunsuri, consideră că nu ne deranjează. De asta trebuie să denigrăm, în ghilimele. V-am spus ce înseamnă asta, să le scoatem în evidență. Și oricât aș denigra România, tot consider că pentru noi este locul unde ne-am găsit echilibrul și pot să zic că trăim cât de cât decent. De fapt, nu, trăim decent, ce să mint. Și dacă ne-am mutat aici în Spania, înseamnă că ar trebui să o luăm de la capăt cu toate cele. Ar trebui să ne găsim o casă. De dacă am reușit să vindem tot în România, cred că ne-am permite un apartament aici în Spania. Și ar fi o problemă cu apartamentul ăla, pentru că spaniolii sunt destul de gălăgioși. Și pentru noi nu, pentru noi ar fi o problemă asta, că noi apreciem foarte mult liniștea. Deci din start, nu știu dacă am putea sta într-un apartament, într-un bloc aici. Probabil o căsuță mică, undeva cu mai puțin locatari sau case în jur, de jur împrejur, pentru a avea mai multă liniște. Asta ar fi o dată, dar să zicem că am reușit să găsim o căsuță liniștită, să ne mutăm acolo. După aceea intervine problema serviciilor, unde duci copiii la spital, cum faci cu actele, cum te descurci cu grădinița, cu școlile. Deci sunt lucruri pe care noi ar trebui să le luăm de la zero aici. Și nu zic că e ceva greșit, adică cine stă aici de mai mult timp, probabil s-a obișnuit deja cu toată treaba asta și a trecut prin experiența asta. Pur și simplu s-a stabilit deja aici în Spania și nu mai, sigur nu i se mai pare o problemă. Dar pentru mine să o iau de la capăt, să fac treaba asta,
cu mutatul și toate cele, toate chestiile care vin la pachet cu mutatul, e ceva ce nu am, pur și simplu nu am chef să fac. Nu am chef să o iau de la capăt și să mai pierd câțiva ani ca să mă acomodez cu toate cele aici. Așadar, nu este o chestie dacă merită sau nu să te muți în Spania. Cu siguranță merită. Sigur merită să te muți aici pentru o calitate a vieții mult mai bună, dar dacă ești mai tânăr, dacă ai, să zicem, 25 de ani și prinzi un job aici în Spania, ajungi să stai o perioadă, să te obișnuiești cu locul, mai avansezi la job, reușești să-ți iei o căsuță, să zicem că ai un iubit sau o iubită, faceți un copil, sunteți deja obișnuiți cu serviciile, cu siguranță ar fi mult mai ușor, dar la 40 de ani să vii aici și să o iei de la capăt cu toate cele, nu știu, n-aș face așa ceva. Adică oricât de frumoasă e clima, aș prefera să vin în vacanță, să stau pentru o perioadă mai lungă în vacanță, pur și simplu, și cam atât. Și cred că trebuie să mă întorc. Am ajuns la capătul promenadei. Așa că, dragi prieteni, a fost promenada din Santa Pola. Dați un like dacă v-a plăcut până acum ce ați văzut. Și țineți minte, orășelul se află la aproximativ 40 de minute de Alicante. Puteți să veniți cu o mașină închiriată, faceți-vă 30 de minute și chiar merită. Merită să vii să te plimbi pe aici, să iei masa, să mănânci fructe de mare, sunt foarte bune aici. Sunt multe chestii locale, de exemplu creveții pe care i-am luat sunt de aici din zonă, nu sunt congelați, sunt creveți din Santa Pola. Prieteni, ăsta este motivul pentru care nu m-aș muta niciodată în Spania. O să rămânem să locuim în România, așa cum mulți au numit-o un chici comunist. E adevărat, este un chici comunist, dar este un chici comunist cu care ne-am obișnuit, am copilărit acolo. Sunt multe chestii nasoale în România față de Spania și cred că am putea să facem o listă lungă în care să punem una lângă alta. E nasol și ce e mult mai bine în Spania. De fapt, nici n-are rost să compari România cu Spania la orice capitol. România este răul cel mai mic, răul cu care ne-am obișnuit până acum. Ne-a luat 40 de ani ca să ne obișnuim cu țara asta, altfel probabil am fi plecat și noi la 20-25 de ani să locuim în Spania sau Italia sau oriunde în altă parte. Dar v-am zis, nu o să facem chestia asta, nu o să ne mutăm în Spania, oricât ne place aici, ne place foarte mult în Spania. Alina spune că e destinația ei preferată, eu aș spune că e Grecia destinația preferată. E adevărat că Spania arată mult mai bine totul, are mai multe de oferit, plajele sunt mult mai frumoase și orașele mult mai pitorești, dar Grecia mi se pare mai convenabilă așa per total. Ai și mâncare mai bună, o varietate culinară mai bună, adică ai mai multe chestii gătite, e mai la îndemână, poți să ajungi mai repede și mai ușor pe diverse insule, dar nu vreau să compar, nu vreau să intru în discuția asta, să compar Spania cu Grecia. Dar subiectul principal al vlogului ăsta era și anume despre decizia de a ne muta sau nu în Spania. Termina asta pescuiește aici. Mamă, chiar aici, lângă bărcile astea, prinde ceva. Băieții aia cu caiacul. Frumos aici, Santa Pola, foarte mișto orășelul. Și, sincer, cred că mi-a plăcut mai mult decât Calpe. Calpe e un fel de pom lăudat, e frumos, dar mult mai aglomerat, mult mai urban. Santa Pola are rolul de oraș mai mic, cu o atmosferă mai liniștită, mai tradițională, nu e atât de urban și aglomerat. Santa Pola pe lângă Calpe e cum ar fi Sighișoara pe lângă București, să zic. Poate nu e comparația perfectă, dar ați înțeles ideea.
Asta este o părere personală, nu este ceva ce cred că se aplică la oricine. V-am spus, dacă ai un 20-25 de ani, probabil ai gândi altfel. Și mai ales dacă n-ai copii. Dacă n-ai copii, e mult mai simplu să te muți aici și mult mai ușor. Dar luând în calcul copiii, la 40 de ani e mult mai dificil. Și v-am spus, pur și simplu n-aș avea răbdare, de nu mai eu, nici Alina, noi n-am avea răbdare să o luăm de la capăt într-o țară nouă. Și acum cum se lasă seara, străzile încep să se aglomereze, să anime cu oameni. Bine, acum nu sunt foarte mulți oameni, dar încet încet apune soarele și cum a apus soarele, gata, străzile astea sunt pline, așa cum era și în Altea și în Calpe. Dar v-am zis, tot nu sunt atât de mulți turiști cum ar fi în timpul verii. Dar faza e că în timpul verii, bă, nici nu vă recomand să veniți în Spania. Sunt sigur că sunt 40 de grade și nu poți să umbli pe afară așa cum fac eu acum. Bine, noi am mai cochetat în trecut cu ideea să ne mutăm în altă țară. Am încercat să ne mutăm în Grecia la un moment dat prin 2000, în Creta mai exact. Am locuit 4 luni de zile pe insula Creta. Am avut o garsonieră închiriată acolo. Ia uite, Aperol, 6 euro. Aperol și ce aperitiv, mezeluri, 20 de euro. Da, fraților, și am încercat să locuim, să ne mutăm în Grecia. Am locuit 4 luni în Creta, am încercat să găsim de lucru acolo. N-am găsit de lucru, am cheltuit banii pe care i-am avut. Știu că la momentul ăla aveam strâns vreo 600 de euro și, deci nu exagerez, am cheltuit 600 de euro în 4 luni de zile. Ăsta a fost bugetul în 2010. O sumă destul de mică, adică stai 600 de euro 4 luni în Creta, e foarte puțin. A fost una dintre cele mai mișto vacanțe pe care le-am avut, acele 4 luni în Creta. Bă, și nu făceam mare lucru, toată ziua ne gândeam să ne căutăm de lucru, să mergem să gătim ceva, seara mergeam pe plajă, era la vremea aia, ne plăcea foarte mult să bem Smirnoff Nord, era vodka aia cu aromă de fructe de pădure, parcă. Și ne luam o sticlă de aia de Smirnoff Nord. Nu mai știu cât costa, 10 euro, parcă 12 euro o sticlă și mergeam pe plajă, stăteam pe șezlong seara și beam câte un shot de vodka. Dar așa cum v-am zis, 4 luni a durat minunea, pentru că apoi ne-am întors acasă, că mi s-a făcut dor de metrou, de Piața Unirii, de aglomerația din București. Asta se face o vacanță de 4 luni pe o insulă în Grecia. A ajuns să-ți fie dor de metrou din București. Apoi am mai avut noi niște idei să plecăm, să ne mutăm. Am avut acum vreo prin 2016-2015 am mai avut o idee să ne mutăm în Barcelona, să locuim aici. Atunci nu aveam copii, puteam să ne mutăm, nici nu ne puneam, eram și mai tineri, și nici nu ne puneam problema de mutat, că nu o să ne placă sau că ne lovim de birocrație, de servicii, de interacțiune cu statul, cu administrația. Puteam să ne mutăm, dar am făcut noi niște calcule la momentul respectiv că aveam salariu, nu mai știu cât era, 1500-2000 de euro, nu mai știu cât aș fi avut salariu în Barcelona atunci, câți bani am fi făcut. Dar din banii pe care îi câștigam din salariu, undeva se duceau vreo 800-1000 de euro pe chirie, apoi se mai duceau vreo 600 pe mâncare și utilități și pur și simplu nu rămâneam cu mare lucru. Nici măcar nu rămâneam ceva să punem deoparte. Ăsta a fost motivul pentru care am renunțat la momentul respectiv să ne mutăm în Barcelona. Pentru că nu rămâneam cu mare lucru. Și acum, pe bună dreptate, dacă ne mutam în Barcelona, era și păcat să nu profiți de vremea bună, să ieși des în oraș, să stai până târziu, să bei ceva pe plajă, să mergi la restaurante, că de-aia te muți, nu ne mutam aici ca să doar să muncim toată ziua și să stăm în casă. Era... s-ar fi fost nasol rău de tot.
mai bine că am renunțat de tot. Și tot rău spre bine, că până la urmă a fost ok. V-am spus, România este la ora actuală locul unde ne-am găsit echilibrul. Nu este echilibrul perfect, este echilibrul nostru. Haideți să o luăm pe aici, în portul pescarilor. Îmi place foarte mult să mă uit la embarcațiunile pescarilor. Mă uit la bărci și văd, uite, ăsta e mai sărac, are o barcă mai nasoală sau nu prea are succes. După aia sunt alții cu bărci mai mișto, mai dezvoltate. Ia uite, ăsta are și perdele, ăla n-avea perdele. Pipos. Uite câtă barcă are ăsta, asta prinde mult pește. Se vede. Și cam asta e, fraților, deci n-am putea să ne mutăm aici, în Spania, din comoditate. Nu vreau să găsesc motive inventate, că Spania e nu știu cum, că e corupție, că oamenii sunt leni sau eu știu ce alte mizerii inventate. Pur și simplu nu am putea să ne mutăm aici din comoditate, că am reușit, abia acum la vârsta asta am reușit să găsim un echilibru în România și este ok. Și nu vreau, nu am răbdarea necesară să o iau de la capăt într-o țară străină. Dar asta nu înseamnă că voi nu o puteți face, puteți să vă mutați și voi. Sunt sigur că e o idee bună dacă sunteți mai tineri, la 20-25 de ani, poate și la 30, mai ales dacă nu aveți încă copii, și la 30 cred că e o idee bună să te muți aici în Spania. V-am zis, te muți pentru vreme, în primul rând, că ai vreme bună tot timpul anului, ai ce să vizitezi tot timpul, găsești ceva de vizitat pentru produse mult mai de calitate, probabil și serviciile. Nu are rost să intrăm în discuții despre servicii, sigur sunt mai calitative decât în România. A, uitați piața de pește, haideți să vă arăt piața de pește și produsele locale. Că aici cred că sunt chiar produsele alea pe care le aduc pescari. Ia uite, crevezi roșii, 34 de euro kilogram. Calamareti, calamar mic, 24 de euro kilo. Doradă, 11, doradă asta este foarte bună, am mâncat. Sepie, 14 euro. Revuelto, nu știu ce e ăsta. Lusina. Pescadila, sardine. Sardine am mâncat și la restaurant aici, la barca. Asta este o terasă foarte drăguță la Ricardos, de unde ne-am luat noi de băut și poți să stai chiar pe plajă. Deci chiar aici pe plajă poți să ții ceva de băut, să admiri marea, să faci aerosoli. Au plaje foarte curate, foarte bine puse la punct, cu multe dotări, au locuri de joacă, găsești umbră, sunt câțiva palmieri. Așa, și vă ziceam că citeam articolele astea cu românii care se întorc acasă din străinătate. Acum 15 ani, 12-15 ani, în jurul nostru, în anturajul nostru și peste tot, auzeam oameni care pleacă din țară. Ba în Italia, ba în Spania, ba în Germania, toată lumea a plecat din România. Pe moment, parcă îți venea știe, bă, hai să plec și eu în altă țară, ce eu-s mai fraier, să mă duc și eu undeva, să-mi fie mai bine. Dar noi n-am făcut treaba asta, n-am plecat, am rămas în România și chiar dacă am încercat-o cu Grecia 4 luni de zile, apoi cu Barcelona, nu s-a concretizat nimic, după aia nici n-am mai încercat. Și alea două dăți au fost singurele când am încercat să plecăm din România. Dar probabil n-am încercat suficient sau nu ne-am dorit suficient. Acum, după 15 ani, este prima dată când văd știri legate de faptul că, știri tot mai numeroase, că se întorc românii acasă din străinătate. Dragi prieteni, asta este Santa Pola. Un mic sat pescăresc sau orășel pescăresc pe care vi-l recomand maxim să-l vizitați, să veniți să luați prânzul aici sau chiar și cina. Cred că la cină este și mai plăcut când se lasă seara. Dragi prieteni, ăsta a fost subiectul vlogului de azi. Vă mulțumesc dacă v-ați uitat până aici.
Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut și puteți să vă și abonați ca să mai vedeți clipul de la noi și ne vedem în vlogul următor. Vă salut și vacanță frumoasă!